aerii în seamă, nu vreau să scadă nivelul. Am câțiva pe lângă mine care au dulce caracter. Știu în orice problemă să gestionez situația. Combinați numai minore să le luați alocația. Am oprit locația cu tupeu și fără scenă, vin să rup industria. Cică la vezi cu muzica ta, va pus la sol minor. Sunteți la fel de slav pe cum coada de topor. Sunt țigan, halat din mâmbra și bine. Ce vin am eu